Salut! În clipul anterior, apreciat de 23 dintre voi, am vorbit despre acest termostat de radiator. Deși aici nu apare simbolul, vorbim despre un termostat Zigbee. Așa cum ați văzut în clip, pentru a introduce acest termostat în aplicația EV-Link, avem nevoie de un bridge Zigbee. Acest bridge va fi folosit pentru toate echipamentele Sonoff Zigbee, cum este, de exemplu, această vană sau un releu Zigbee sau contact magnetic Zigbee sau senzor de temperatură și umiditate. Toate acestea se înrolează în aplicația EV-Link și evident în cloud cu ajutorul unui astfel de bridge. Foarte pe scurt despre Zigbee, dacă e cineva care nu știe, Zigbee este un protocol de comunicație în 2,4 GHz. Ca structură există un coordonator, cum ar fi acest bridge, și există repetoare de semnal, care pot fi, de exemplu, aceste relee conectate la 230 de volți. Ele pot repeta semnalul, astfel veți avea o instalație de tip mesh. Iar la final, echipamente alimentate pe baterie. Bun. Comparativ cu Wi-Fi, echipamentele Zigbee au un consum mult mai redus, de aceea sunt mai des folosite la echipamentele alimentate pe baterie. Bun. Așa cum se vede pe cutie, vorbim despre Zigbee Bridge Pro. Cei care ați urmărit playlistul Smart Home DIY, vă mai aduceți probabil aminte de cele două stick-uri folosite pentru server. Vorbeam atunci de dongle varianta E și varianta P și că au două chipuri diferite. La fel se întâmplă și la modelul acesta de bridge, există două variante. Asta este varianta Pro cu chip de la Texas Instruments, la fel ca și varianta P de la acest stick. Bun, și acum la partea de unboxing. În cutie găsiți bridge-ul, care după cum vedeți nu este foarte mare, nu are conexiune pe LAN, are doar partea de alimentare și are conexiune Wi-Fi. Mai găsiți un cablu de alimentare, partea de alimentator trebuie să puneți voi la dispoziție, un NAC pentru resetare, înrolare și, bineînțeles, manualul, care, după cum vedeți, nu este foarte lung, nici nu are de ce. Și acum să-l punem în funcțiune. Bun, l-am alimentat și în aplicația EV-Link avem plus, adaugă dispozitiv, alte opțiuni, Bluetooth și căutare dispozitiv. După cum se vede aici, Sonoff Zigbee Bridge P, conectare, scanare Wi-Fi-uri, aleg Wi-Fi-ul și salvează. Ok, pot să-i dau aici un nume. O să-i pun irigație, pentru că pentru asta l-am folosit. Other, altă cameră și în acest moment, după înrolare, îl am aici în listă și în momentul în care îl accesez, da, am câteva opțiuni. Varianta Pro are funcție de alarmă. V-am mai arătat asta și la Shelly Security Bundle. O să las un link în descriere și vedeți aici sistem dezarmat, mod acasă, mod plecat sau mod somn. O să revin la asta ceva mai târziu. În primul rând să vedem ce setări are. După cum se vede aici, există un firmware nou disponibil și aici avem nume, se poate schimba numele. Versiunea curentă este 2.5, da? Se vede aici există și 2.7. Integrări cu Alexa, Google Home, IFTT, locația, dacă vă creați o cameră, îl puteți fixa aici în ce cameră. Partajare, puteți partaja cu alte conturi, ați văzut asta și la termostat. Se pare că s-a deschis poarta. Scenă inteligentă, să vă creați scene de tip dacă, atunci. Da? Am să revin la partea asta de scenă inteligentă în episoade viitoare, când o să fie mai multe echipamente înrolate pe acest bridge și o să compar câteva chestii cu sistemele Wi-Fi. Aici, la alertă offline, da, vei fi anunțat dacă dispozitivul este deconectat de mai mult de 5 minute. Aici, mod securizat, sunt setările pe care le găsiți și pe partea de alarmă, am să revin la ele. Jurnal de securitate, nicio înregistrare. Indicator de semnal Wi-Fi, indicator de semnal Zigbee, setări Wi-Fi, partea de conectare la routerul vostru și înapoi și aici la mai multe setări Zigbee Channels.
Vă puteți alege canalul pe care să ruleze. Așa cum am spus la început, Zigbee funcționează tot pe 2,4 GHz în aceeași bandă de frecvență cu Bluetooth și Wi-Fi. De exemplu, pot să aleg aici canalul 20, că este mai liber. Toate subdevice-urile vor fi șterse. Ok, nu am niciun subdevice în acest moment. Ok. Înapoi. Și alte date, producător, model, ID și așa mai departe. Bun. Acum la partea de alarmare, dacă aleg unul dintre aceste meniuri, vedeți, îmi apare că nu am niciun senzor adăugat. Bun. Pentru asta va trebui să adaug un senzor. Ok, am găsit un dispozitiv. Bun. În acest moment am înrolat acest contact magnetic. Este deschis și închis. Mai multe despre acest contact în episodul viitor. Pe partea de alarmare vă puteți crea 3 scenarii. În acest moment este mod acasă, plecat sau mod somn și fiecare are setări asemănătoare. Adică aveți acele setări, nume, modul în care să fie alarmat, bip lung, bip scurt, alarmă 1, 2, așa mai departe, alarmare cu întârziere și cât să fie întârziere și alarmare cu întârziere și aici sub dispozitivele pe care le vreți. Să zicem că în modul acasă activați doar contactele magnetice de la uși și geamuri, să fie fără întârziere la alarmă, să fie instant, salvez, ok, în modul plecat, da? Sunt acele setări, să zicem să fie armare cu întârziere timp de 3 secunde și la fel fără, hai să punem aici totuși o întârziere la alarmare, să punem, nu știu, 5 secunde, salvare, dacă vrem mesaje și notificări, da? Și să salvăm și există și mod somn. Poate noaptea nu vrei să ai mesaje sau notificări sau vrei o altă alarmă sau eu știu. Da? În cazul nostru am pus același contact magnetic aici. Sau se pot pune alți senzori. Bun, salvăm și ăsta. Și acum diferența e că, hai să zicem asta în modul acasă, nu are nici întârziere la armare și nici întârziere la alarmă și în acest moment, da, l-am armat. Da? Și primesc mod acasă, senzor alarm și așa mai departe. Primesc și mesajele. Și de aici pot să opresc alarma și să dezarmez sistemul. În celălalt, în modul plecat, avem armare cu întârziere de 3 secunde. Asta înseamnă că 2, abia acum s-a armat. Deci am timp să ies din casă în cazul în care armez din interior, cum sunt la centralele de fracție clasice. Și dacă vin acasă și deschid contactul magnetic, da, am o întârziere la dezarmare. Cele 5 secunde pe care le-am setat, am pip și după 5 secunde pornește alarma și primesc mesaj. La fel, pot să opresc alarma și să dezarmez. Bun, și la fel și alarma somn, la care nu am setat nicio întârziere. Ok. Dacă îl deschid, da, din nou alarmă, am primit mesaj și piuitul acesta. Deci, și la un moment dat se oprește. Bun. Partea interesantă e că piuitul vine chiar din acest bridge. Deci dacă îl aveți în dormitor, chiar dacă nu aveți telefonul sau este silențios, o să auziți acest pipuit. După cum ați văzut, la un moment dat s-a oprit. Dacă îl închid, pornește din nou. Pot să-l opresc de aici și să dezarmez sistemul. Bun, poate n-ar fi rău ca un astfel de sistem să-l extindeți cu un astfel de releu, tot Zigbee, la care să conectați, de exemplu, o astfel de sirenă și să aveți într-adevăr gălăgie sau chiar o sirenă de exterior. Bun, mulțumesc pentru vizionare, salut!